Salut, eu sunt Cornel. Astăzi o să vă fac o scurtă prezentare la pouch-ul multifuncțional de la 8 Fields. Eu l-am luat pe negru. Îl găsiți și pe Olive, Coyote, Multicam. Nu știu dacă mai sunt alte variante, cred că astea sunt toate. Îl găsim pe octagon.com la prețul de 41,90 de bani. Cod produs 8849. Da? E un pouch chiar că multifuncțional, foarte mișto și o să vă arăt și de ce imediat. Haideți să vă trec un pic așa rapid prin el. Deci este negru, avem o înălțime de 14 cm, lungime 11 cm, o greutate 120 de grame. În chestia asta putem să băgăm aproape orice chestii micuțe, nu știu, chei, telefon, acte, orice vă trebuie atunci când mergeți la un joc de airsoft. Și când zic orice vă trebuie, mă refer la chestii micuțe, capsule de CO2. Aici cred că putem îndesa și un recipient mic de gaz. Sunt foarte multe care pot intra aici. Avem așa, avem un buzunar la exterior, cu plasă, un velcro aici pentru închidere. Mai avem aici o bandă velcro pentru a atașa diverse patch-uri sau ceva. Pe spate avem așa, tot felul de prinderi. Avem o carabinieră, nu știu exact cum îi zice, foarte mișto treaba asta. Benzi. Aceste benzi se prind cu capse, da? Pe spatele benzilor avem velcro, mă rog, aici. Așa. Aici mai avem încă o bandă velcro. Deci puteți să prindeți pouch-ul acesta la orice vă trece prin cap. Orice vă trece prin cap. Aici avem un sistem mole. Foarte mișto. Deci poate fi prins pe curea, pe rucsac, pe vestă, pe oriunde acesta poate fi prins. Eu mi l-am prins pe interiorul rucsacului, să-mi pun chestii în el. Și când îmi spun chestii în el, intră multe chestii aici. Da? Deci avem două buzunare care sunt compartimentate foarte mișto și sunt foarte încăpătoare. Aici avem un buzunar interior destul de mare. La exterior avem niște prinderi. Aici sunt două prinderi. Două, sunt separate. Deasupra mai avem câte o prindere, 1, 2, 3, 4 prinderi, unde putem băga cu ușurință șurubelnițe, pensule, marcăre, carioci, brichete, chibrite, capsule de CO2 intră foarte bine aici. Pe partea cealaltă, în schimb, nu mai sunt separate aceste două, cam partea asta, aceste două buzunarele exterioare și sunt împreunate. Avem 1, 2, 3 prinderi separate, da? Aici, la fel pentru șurubelnițe, capsule CO2 și așa mai departe. Buzunarul interior. Haideți să vă arăt ce eu mi-am luat două. Să vă arăt ce am băgat eu într-un. Deci, foarte multe chestii. Mi-am făcut asta un fel de kit de mentenanță. Și mi-am pus periuțe, pensule. Da? Vaselină și niște șervețele, bețișoare de urechi, mă rog, diverse chestii ce consider că mi-ar trebui, că m-ar ajuta. Șervețele iarăși, bețișoare, foarte încăpător, deci foarte încăpător, după părerea mea, oricărui fan de airsoft și unuia căruia îi place să bibilească la rifle sau îi place să aibă chestii organizate, îi recomand cu drag acest pouch multifuncțional de la 8 Fields, pe care îl găsiți pe octagon.com, după cum am spus, cod 8849 la aproape 42 de lei. Asta a fost review-ul meu. Vă mulțumesc!